ianuarie. 15 ianuarie? În ce an? 15 ianuarie? Nu cunosc, din păcate. Nu pot să vă spun. Literatura? Eminescu. Da, Mihai Eminescu. Nașterea lui Mihai Eminescu. Da, ziua lui Mihai Eminescu. Конечно, Eminescu. Mihai Eminescu. Dacă nu mă greșesc, eu par ceva legat de Eminescu. Mihai Eminescu. Mihai Eminescu. Mihai Eminescu. 99? Eminescu. Ok. Серьезно? Da. Pare mi se Mihai Eminescu. Mihai Eminescu. Nu pot să vă răspund. Nu știu. Asta am învățat. Leonid Alare. Sau nu? Nu. Nu e Maria Dragane. Veronica Micule, da. Veronica Micule. Nu sunt minte. Veronica Micule, clar. Da, Veronica Micule. Da, Veronica Micule. Veronica Micule, mă rog. Veronica Micule. Veronica Micule. Veronica Micule. Micule, Veronica. Ce înțelegi în codurile, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Vezi rândunelele se duc, de scuturi frunzele de nuc. La steaua care a răsărit, o cale atât de lungă. Că mii de ani a trebuit luminii să ajungă. Icona stelei ce-a murit, încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit, azi o vedem și nu e. Pe lângă popii fără soți, adesea am trecut, mă cunoșteau vecinii toți, tu nu m-ai cunoscut. La geamul tău ce tremura, trecuie atât de des, o lume întreagă înțelegea, tu nu m-ai înțeles. A fost odată ca povești. A fost ca niciodată. Rude mare părătești. Prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră toate cele. Cecioara între sfinți și luna între stele. Ce-ți pasă ție chip de lupt, dacă o fi eu sau altul, norocul vă petrece, iar eu în lumea mea rămân nemuritor și rece. Vreme trece, vreme vine, toate-s vechi și nouă toate. Ce-i rău și ce-i bine te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă, ce val ca valul trece, de te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rei.